Ce ai zis? La Dubova. Ce faci, boss? Îți place aici? Da. Mai venim? Ha? Mai vreți să mai venim aici? Deci că te-ai adus pușcă la mare. Vezi, bă, că te-am adus la mare, vezi? Ce? Te-am adus la mare. Să nu mare, vrei place. Am ajuns la tabula Traiana. Această piesă istorică datează din anul 105-106, din al doilea război între daci și romani. Primul război a avut loc în anul 101-102. La 35 de metri adâncime e drumul roman, săpat în stâncă, care duce la doveta turnul Severin, la podul lui Apolodor din Damasc, pe unde a și avut loc marea invazie în Dacia. Împăratul Traian, după fiecare victorie, obișnuia să facă chestie din asta, să o pună la margine de drum. Cum și împăratul Traian al nostru, adică Băsescu, a pus aici banii dumneavoastră. Așa a pus. Datorită acestei piese istorice, Iosif Constantin Drăgan a luat hotărârea să facă chipul lui Decebal, să facă o conexiune între daci și romani. Datorită acestei piese l-a făcut pe Decebal. Și acum o să mergem la Decebal. Aici în față... Asta e mai veche ca și Decebal. Da, asta e în anul 101-102. Decebalul a fost făcut 94-2004. O să ajungem acolo. Datorită ei, Iosif Constantin Drăgan l-a făcut pe Decebal. Aici în fața noastră e poarta de intrare în cazanele Dunării. Adâncimea apei, când e la cotă normală, începe să crească de la 50 de metri în sus. Și acum să mergem la chipul Decebal. Cazane. Nu, Cazanele. e poarta de intrare în cazanele Dunării. Cazanele Dunării sunt după Decebal. Și acum să mergem la chipul lui Decebal. Care doriți să fumați, puteți să și fumați. Ia, frate. Ce?